Bună! Astăzi Anca te învață cum să faci o coafură de iarnă. Dacă e ceva nou, este faptul că ne-am schimbat fundalul. Avem fulgi și o să țin acest fundal toată iarna și apoi în primăvară o să fac un alt decor, probabil cu inimioare sau nu știu, nu m-am gândit încă, dar deocamdată o să păstrăm acest fundal că mi se pare foarte drăguț și potrivit pentru acest sezon. Dacă tot nu ninge afară, măcar să ningă la noi. Bun, eu pentru această coafură am părul ondulat, așa că am ales metoda celor două cotițe. Iar dacă vrei să vezi episodul cu Anca te învață, apasă pe linkul din dreapta sus și o să vezi cum se face acest tip de bucle. O să-mi dau drumul la păr, pentru că deja am stat bine, mi-am făcut părul și apoi m-am machiat și le-am lăsat puțin așa să se răcească sub forma aceasta. Și acum o să-mi dau drumul la clămițe. O oră, cam așa am stat cu el. Bun, și cam așa arată părul după ce mi-am desfăcut buclele. Pentru această coafură o să-mi aleg o șuviță, de fapt două șuvițe, pe care o să le împletez. De fapt nu, astăzi o să fac o coadă de pește, de fapt două. Dacă nu știi cum se face coada de pește, apasă pe linkul din dreapta sus și o să vezi un episod în care Anca te învață cum să faci coada de pește. Bun. După ce am terminat această împletitură, facem și partea cealaltă la fel. Mi s-a părut că mi-a luat o veșnicie să fac aceste două împletituri, dar dacă prefer pot să fac și împletitura normală, dar eu am zis că pentru că tot am făcut mereu, în orice clip, am zis să mai schimb puțin și să fac și coadă de pește. Oricum nu mai făcusem de mult și mi-era chiar dor să fac. Așa că acum o să mă întorc cu spatele să arăt exact ce fac. O să-mi aleg încă două șuvițe. Nu contează, poate să fie mai groase, poate să fie mai subțiri, pe care o să mi le prind la spate. Trebuie să fie strâns, adică să nu fie mai lejer, trebuie să fie un pic mai strâns aici, la această parte. Deci o să fie ceva de genul acesta, pentru că acum ce o să facem? Cu părul rămas o să-l alegem și o să luăm câte o șuviță din fiecare. Deci o să luăm câte o șuviță din părul rămas, o răsucim și o introducem după partea prinsă. Adică ceva de genul acesta. Și iarăși o să alegem o șuviță împreună cu șuvița rămasă. O să le răsucim împreună și o să o introduc în partea prinsă. Ceva de genul acesta. Și fac așa până la capăt. Și acum cu șuvițele, pe cele două șuvițe pe care le-am împletit mai devreme, o să le prindem în așa fel încât să arate bine. Sau chiar putem să le introducem în porțiunea care am prins-o anterior. Vedem noi cum arată mai bine. Și cam asta este coafura. Eu zic că este simplu. În loc de aceste împletituri care sunt un pic mai complicate, adică nu complicate, durează un pic mai mult, poți să-ți faci și două împletituri normale. E o alegere proprie. Încă un lucru pe care vreau să vi-l spun este faptul că în luna ianuarie, începând de astăzi, o să punem în fiecare zi un clipuleț, o coafură a zilei, cum ar fi. Nu știu dacă și în februarie, dar în ianuarie sigur o să fie în fiecare zi. Așa că abonează-te ca să vezi în fiecare zi episodul cu Anca te învață. Te pup și ne vedem data viitoare!